Părinții mei m-au așezat la un restaurant scump ca să anunțe că îmi confiscă moștenirea pentru a finanța nunta luxoasă a surorii mele. Îmi numeau viața un hobby. M-am uitat pur și simplu la unchiul meu și am dat din cap. Când și-a deschis portofoliul, aroganța lor s-a transformat instantaneu într-o frică de aur ca gheața. Aici începe cu adevărat povestea și nu veți dori să ratați ce se întâmplă. Asigurați-vă că sunteți abonați pentru a o urmări până la sfârșit. Suntem mereu curioși. De unde din lume ne urmăriți cu toții astăzi? Spuneți-ne în comentarii, epuizarea pe care am simțit-o nu era doar fizică, era o oboseală profundă, care părea să-mi apese până în oase. Trecuseră exact 3 săptămâni de la înmormântare, iar liniștea din micul meu apartament, de obicei un sanctuar pentru munca mea, părea asurzitoare. Stăteam pe marginea patului, holbându-mi la o cutie pe jumătate plină cu jurnale vechi ale bunicii, când mesajul text mi-a luminat ecranul telefonului. Era mama mea, Victoria. Cină în seara asta la Le Jardin, la ora 19 fix. Nu întârzia. Trebuie să discutăm despre viitor. Nu a existat niciun ce mai faci. Nu, te descurci bine. Doar o comandă. Îmi tremurau ușor mâinile, un efect rezidual al adrenalinii și durerii care fuseseră tovarășii mei constanți în ultimele 6 luni din viața bunicii. Eu am fost cea care s-a mutat cu ea când demența a început să-i zgârie mintea strălucită. Eu am fost cea care a învățat să schimbe cearșafurile fără să miște un corp fragil, care a învățat să gătească mâncăruri moi care aveau gust de amintire, care a ținut-o de mână în timpul terorilor nocturne când a uitat cine este. Sora mea Vanessa, pe care o vizitase de 2 ori, vrea să o întrebe dacă poate avea colierul vintage de perle al bunicii mai devreme pentru o ședință foto și vrea să o prezinte pe noul ei logodnic, un bărbat care a petrecut toate cele 20 de minute verificându-și ceasul. Părinții mei, Ioan și Victoria, fuseseră prea ocupați cu treaba pentru a face munca grea, deși au fost remarcabil de prezenți când a venit momentul să se întâlnească cu avocatul imobiliar în legătură cu casa. Mi-am frecat tâmplele, încercând să alung durerea de cap care mi înflorea în spatele ochilor. Eram cercetător în arhive. Mi-am petrecut zilele conservând istoria, asigurându-mă că adevărul trecutului nu se pierde în decădere. Era o muncă liniștită, meticuloasă, care necesită răbdare și respect, trăsături care păreau să lipsească complet familiei mele. Îmi vedeau viața ca fiind mică, liniștită și neimportantă. M-am ridicat, surprinzându-mi reflexia în oglindă de pe hol. Arătam mai în vârstă de 29 de ani. Cearcănele de sub ochi erau ca niște vânătăi. Dar sub oboseală era altceva, o duritate, o coloană vertebrală de oțel care fusese făurită în focul urmăririi celei mai puternice femei pe care o cunoștim cum se estompează încet. Bunica îmi spusese lucruri în acele ore târzii, momente de claritate lucidă care străpungeau ceața bolii ei. Îmi dăduse instrucțiuni. Mi-am luat poșeta și un dosar specific pe care îl păstrasem în safe. Nu aveam să merg la această cină neînarmată. Nu știam exact ce viitor voiau să discute, dar aveam un sentiment adânc că nu era vorba despre bunăstarea mea. Am ajuns la Le Jardin cu 5 minute mai devreme, dar erau deja așezați. Restaurantul era genul de loc în care lumina era prea slabă, meniurile nu aveau prețuri, iar liniștea era impusă cu agresivitate de personal. Tatăl meu, Ewan, își învârtea un pahar de vin roșu, părând plictisit. Mama, Victoria, își arangea meticulos șervetul din poală, cu fața încordată în acea mască de dispreț politicos pe care o purtă atât de bine. Și acolo ședea Vanessa, strălucind cu strălucirea artificială a unei femei care crede că lumea se învârte în jurul degetului ei inelar. Pe măsură ce m-am apropiat de masă, aerul părea greu, încărcat cu o agendă nerostită. Mi-am tras scaunul, scârțâitul lemnului pe podea sunând ca un foc de armă în camera liniștită. Pari obosită, Margaret, a spus Victoria, nu ca o îngrijorare, ci ca o observație a unui defect. Sper că nu vei fi mohorâtă în seara asta. Avem vești bune de discutat. Mi-am așezat poșeta pe podea, simțind greutatea dosarului dinăuntru lipit de picior. Sunt bine, mamă. Doar mă acomodez. Ei bine, acomodează-te mai repede. A ciripit Vanessa, luând o înghițitură de șampanie. Avem un program de respectat. M-am uitat la ei, la familia mea. Arătau ca un portret al succesului, dar cunoștim crăpăturile din fundație mai bine decât oricine. Habar n-aveau că pământul pe care stăteau era pe cale să se miște. Trădarea era mai rea decât durerea în sine, pentru că venea însoțită de un zâmbet. Au sosit aperitivele, sculpturi minuscule și complicate din fructe de mare, care păreau prea prețioase pentru a fi mâncate. Abia mi-am atins-o pe a mea. Stomacul îmi era un nod de anxietate, dar m-am forțat să stau nemișcată ca să observ. Asta făceam cel mai bine. La urma urmei eram cercetătoare. Am adunat date înainte de a trage o concluzie. Așa că Ioana a început să șteargă gura cu un șervețel de in. Ne-am uitat la finanțe, Margaret. La moștenire, am înțepenit. Testamentul nu a fost încă omologat. Tată, unchiul Julian este directorul executiv. Nici măcar nu am avut citirea testamentului. Unchiul Julian e bătrân.
Victoria a concediat-o cu un gest al mâinii. Brățările ei cu diamante clincetau ușor. E practic senil. L-am ajutat să eficientizeze lucrurile și am decis ca familie. O decizie, am întrebat cu vocea calmă în ciuda bătăilor rapide ale inimii mele. Da, Vanessa s-a plecat în față, ochii ei sclipind de o entuziasm prădătoare. În legătură cu nunta, știi, Pierre și cu mine ne-am uitat la locații în lacul Chimo. Trebuie să rezervăm vila. E singurul loc care se potrivește esteticii. Am clipit. Sună scump, Vanessa. Credeam că aveți un buget limitat. Noi aveam, zâmbi Vanessa. O expresie largă, beatifică, care nu-i ajungea la ochii. Dar mama și tată mi-au explicat că bunica a lăsat o sumă semnificativă în economii. Numerar cam 300.000. Nu. Mi s-a înghețat sângele. Banii aceia, fondul de libertate al bunică, îi strânsese pe toți timp de 40 de ani, ascunzându-i de datoriile de jocuri de noroc ale bunicului, economisindu-i de afacerile eșuate ale tatălui meu. Îmi spusese explicit: aceștia sunt pentru tine, Maggie, pentru cercetările tale, pentru propria ta casă, ca să nu trebuiască să dai socoteală nimănui. Banii aceia, am spus încet, erau destinați unor scopuri specifice. Scopuri familiale, a corectat Ewan, vocea lui tunând ușor. Și acum, prioritatea acestei familii este nunta Vanessei. Va fi evenimentul social al sezonului, Margaret. Numai oportunitățile de a face networking vor plăti pentru asta. Deci, iei economiile de o viață ale bunicii. Am clarificat, vocea mi se scăzând la o șoaptă și irosindu-le la o petrecere. Nu e o petrecere, a izbucnit Vanessa, fațada ei crăpându-se. E nunta mea, e viitorul meu. Și ce aveai de gând să faci cu ele? Să cumperi mai multe cărți prăfuite. Să te ascunzi în apartamentul ăla întunecat. Margaret, a intervenit Victoria, tonul ei fiind plin de condescendență. Să fie realistă. Ai 29 de ani, ești singură, ai un loc de muncă care e bine, să fim sincere, este practic un hobby. Te joci cu hârtii vechi. Vanessa își construiește o viață. Se căsătorește cu o persoană importantă din familie. Trebuie să facem o prezentare bună. Bunica ar fi vrut ca banii ei să se ducă acolo unde i-ar fi de folos cel mai mult. Bunica îl disprețuia pe Pierre, am spus, incapabilă să-mi opresc cuvintele. Îl numea un om fără suflet. La masă s-a amuțit. Fața lui Ioan s-a transformat într-o nuanță de violet pe care nu mai văzusem de ani de zile. Destul, a șuierat el, decizia e luată. Noi suntem părinții. Noi decidem cum sunt alocate resursele familiei. Din moment ce oricum nu faci nimic important cu viața ta, ne-am gândit că nu te-ar deranja să faci acest sacrificiu pentru sora ta. M-am uitat la Vanessa. A ridicat din numeri, luând încă o înghițitură de șampanie. E corect, Margaret. Ai petrecut tot timpul ăsta cu bunica. Tu te ocupi de chestiile sentimentale. Eu mă ocup de viitor. M-am uitat în farfurie. Furia era acolo, fierbinte și fierbinte, dar de desbubt se afla un calm ciudat, rețe. Erau atât de încrezători, atât de siguri de puterea lor asupra mea. Mă vedeau ca pe preșul de la ușă. Cea tăcută care doar dădea din cap, plângea și accepta orice firimituri mi-ar aruncă. Dar uitaseră un lucru crucial. Presupuneau că sunt doar bună. Au uitat că eu eram cea care organiză fișetul bunicii. Au uitat că citeam fiecare document pe care îl semnă. Și cu siguranță au uitat că, înainte să se instaleze demența, bunica fusese cea mai deșteaptă femeie din stat. Am luat o înghițitură încet de apă, așa că deja ați cheltuit-o în mintea voastră. Am plătit avansuri, a recunoscut Victoria nepăsătoare. Nerambursabilă? Desigur. Deci nu încerca să faci scandal. Am zâmbit. Nu era un zâmbet frumos. Nici nu mi-ar plăcea să fac scandal, mam. Vreau doar să mă asigur că toată lumea este aici pentru anunț. Toată lumea este aici, a spus Ioan confuz. Nu chiar, am spus, aruncând o privire spre intrarea în restaurant. Ca să înțelegi de ce acest moment a fost atât de crucial, trebuie să înțelegi ultimii 3 ani. Când bunica s-a îmbolnăvit, părinții mei erau devastați pe Facebook, dar absenți în viața reală. Ioan, propriul ei fiu, nu suporta mirosul casei, parfumul de medicamente și bătrânețea. Victoria susținea că o vedea pe bunica așa era pur și simplu prea traumatizant pentru constituția ei fragilă. Așa că am făcut-o. M-am mutat din pod. Mi-am pus cercetarea de doctorat în așteptare. Am devenit o fantomă în propria mea viață pentru a fi ancoră în a ei. I-am spălat părul. I-am citit romanele ei polițiste, preferate până mi-a răgușit vocea. M-am ocupat de doctorii, de pastile, de atacurile de panică. Și în acele după amieze lungi, cât timp bunica era lucidă, vorbeam despre ele. Ea vedea totul. Vedea lăcomia Vanessei, cum sună doar când avea nevoie de banii de chirie. Vedea incompetența lui Ioan cu banii, cum își epuizase propria pensie pe investiții sigure. Sunt vultur, Maggie. Îmi șoptise ea într-o noapte, strângându-mă de mână cu o forță surprinzătoare. Așteaptă carcasă, dar am câștigat. Nu îi las să-mi curețe oasele. Nu banii pe care i-am economisit pentru tine. Acum, privindu-i peste față de masă albă, am înțeles exact ce voia să spună. Adversarica principală nu era chiar Vanessa. Vanessa era doar simptomul, o fată răsfățată și lipsită de vlagă, care fusese învățată că lumea îi datoră totul. Nu, adevărata ticăloasă era Victoria, mama mea.
Victoria era o femeie care își organiză viața ca pe o expoziție de muzeu. Totul trebuia să fie frumos, scump și de invidiat. Nu muncise nicio zi în viața ei, totuși își gestiona statutul social al familiei cu cruzimea unui general. Se uită la mine, fiica ei intelectuală și nepăsătoare, cu un amestec de milă și jenă. S-a uitat la Vanessa, frumoasa ei extensie ușor de agățat, ca la cea mai mare realizare a ei. Știi, a spus Victoria, rupând tăcerea. Ne-am gândit că, din moment ce economisești atât de mult la chirie locuind în studioul ăla, poate ai putea contribui și la bugetul pentru flori. Cererile de hortensii pentru debarcader sunt aduse din Olanda. Nu contribui cu niciun parfum, am spus încet. Nu fi egoistă, a izbucnit eu. Faci parte din această familie. Și eu oare? Am întrebat. Pentru că simt că sunt doar bancă. Oh, nu mai fi dramatică. Vanessa și-a dat ochii peste cap. Ești doar gelos pentru că eu mă căsătoresc și tu ești, ei bine, tu. Chiar atunci, o umbră a căzut peste masă. Bună seara! O voce gravă și grizonată a bubuit. Părinții mei au tresărit. Ewan și-a trântit, furculiță pe podea. Stând acolo era unchiul Julian. Acum trebuie să-l înțelegi pe unchiul Julian. Nu era doar fratele bunicii. Era contabil judiciar pensionar. Purtă costume demodate de 20 de ani, dar călcate la perfecție. Avea ochi care păreau că pot scana un bilanț printr-un perete de plumb. El era singura persoană de care părinții mei erau îngroziți pentru că nu-l crezuse niciodată, nici măcar odată pe Julianul lor. A țipat Victoria, vocea ei sărind o octavă. Nu ne așteptam la tine. Am înțeles, a spus Julian, cu fața nemișcată. Nu a stat. A stat doar în capul mesei, conturându-se ca un totem al zilei judecății. Ținea o servietă de piele ponosită în mâna stângă. Tocmai luam o cină în familie, a bâlbâit Ewan, transpirat. Discutam despre planuri. Da, a spus Julian. Margaret mi-a trimis un mesaj. A spus că discutați despre cum vor fi folosite economiile surorii mele. Ei bine, da, s-a adunat Victoria, încercând să-și recapete calmul. Ca familie, am decis că e mai bine să le folosim pentru nunta Vanessei. Asta și-ar fi dorit mama. Julian s-a uitat la Victoria. Nu a clipit. Apoi s-a uitat la mine. I-am dat ușor din cap. A pus servietă pe masă, chiar deasupra coșului cu pâine. Sunetul zăvoarelor grele care se deschideau cu un click. Snap-nap a răsunat în tăcere. Este fascinant, a spus Julian, scoțând un document gros legat în hârtie albastră. Pentru că, conform structurii legale a moștenirii pe care o administrez, nu există absolut nicio economie pe care să o discutați. Ce vrei să spui? A întrebat Vanessa cu furculița la jumătatea gurii. Banii sunt acolo. Am văzut extrasele de cont. Ai văzut extrasele de cont ale unui cont inactiv, a spus Julian, împingând documentul peste masă spre Ewan. Dar nu ai văzut trustul. Trust? A șoptit Ewan, iar culoarea îi se stinsese de pe față. Trustul irrevocabil Margaret E. Sterling, a citit Julian cu voce tare titlul. Înființat acum 4 ani, finanțat în întregime din activele lichide pe care încerci să le cheltuiești în prezent. M-am lăsat pe spate în scaun, privindu-le fețele. Capcana nu fusese pur și simplu întinsă, pur și simplu se închisese. Și Julian a continuat, vocea lui coborând la un nivel periculos de jos. Există o clauză aici privind deturnarea de active percepute, pe care cred că trebuie să o citești imediat. Mai exact, partea despre datoriile tale existente către moștenire. Vanessa și-a scăpat furculița. Aceasta a zângănit zgomotos pe porțelan. Datorii, a șoptit ea, am luat o înghițitură de vin. În sfârșit avea un gust bun. Liniștea din Volvo-ul vintage al unchiului Julian era mai apăsătoare decât cea din restaurant, dar nu era apăsătoare. Era liniștea unei biblioteci, habitatul meu natural. Era liniștea informațiilor procesate. Ai văzut fața lui Ewan? A întrebat Julian încet, ținându-și ochii ațintiți asupra drumului alunecat de ploaie. Arăta de parcă înghițise o gaură de lămâie. Am văzut, am răspuns, strângând dosarul albastru la piept. Dar unchiule Julian, ce este mai exact aici? Știam că bunica deținea trustul, dar nu știam despre datorii. Julian a tras mașina la bordura blocului meu. A parcat mașina și s-a întors spre mine, felinarele aruncând umbre lungi pe fața lui aspră. Margaret, bunica ta nu ți-a protejat doar moștenirea. A ținut un registru contabil, un registru detaliat, notarial, cu fiecare dată când părinții tăi au venit la ea cu mâinile întinse. Ne-am dus la apartamentul meu. Am făcut ceai, Earl Grey, tare, exact cum îi plăcea bunicii, în timp ce Julian a întins documentele pe măsuța mea de dining. Aici, a arătat cu degetul nesimțit spre o foaie de calcul. 2018, proiectul de import-export al lui Ewan. A împrumutat $50.000 neplătiți. În 2020, renovarea casei lor urma să crească valoarea de piață. Un altul. 40.000 sunt neplătiți. În 2022, un împrumut punte a fost folosit pentru a acoperi salariile unei afaceri care pare să nu existe. 60.000. M-am uitat la cifre. Se contopeau într-o sumă terifiantă. Datorează-ți moștenirii peste $150.000 cu dobândă, a corectat Julian, atingând o clauză de la sfârșit. Dobândă compusă anual, totalul este mai aproape de $200.000.
Și iată surpriza, Margaret. Trustul stipulează că, înainte ca orice active reziduale să poată fi distribuite altor beneficiarii, adică mamei tale, toate datoriile restante către moștenire trebuie achitate. Deci, nu pot primi niciun ban, am șoptit, dându-mi seama de amploarea capcanei. De fapt, datorează bani moștenirii. Corect. Dar nu asta mă îngrijorează, a spus Julian cu o voce sumbră. A scos un dosar separat, mai subțire, din servietă. Am făcut și eu niște cercetări ieri. Am prieteni la biroul funcționarului districtual. Voiam să văd de ce erau atât de disperați să aibă loc această nuntă acum. Mi-a întins un document. Era o notificare de executare silită. Nu și-au plătit ipoteca de 6 luni, a spus Julian încet. Se eneacă, Margaret. Nunta asta nu e o sărbătoare, e o schimbare de sistem. Au nevoie ca Vanessa să se căsătorească cu Pierre ca să poată accesa conexiunile familiei lui sau poate să-i ceară un împrumut ca să-și salveze casa. Se bazau pe economiile bunicii ca să plătească nunta ca să ajungă la Pierre. Am simțit un val de greață. O folosesc pe Vanessa. O vând. Exact. Julian dădu din cap. Și acum că am tăiat finanțarea, vor fi disperați. Iar oamenii disperați sunt periculoși. M-am uitat la hârtii. Eram arhivistă. Întreaga mea carieră a fost construită pe găsirea adevărului îngropat în hârtii. M-am uitat la data executării silite. Apoi m-am uitat la data împrumutului punte de la bunică. Stai, am spus. Scoțând o lupă din sertarul biroului o unealtă a meseriei, am trecut cu mouse-ul peste semnătură de pe documentul de împrumut din 2022. Unchiule Julian, uită-te la asta. S-a plecat. Tremurul bunicii, am spus eu cu vocea tremurând. Până în 2022, boala ei Parkinson era în stadiu avansat. Semnătura era tremurătoare, avea o anumită calitate zimțată a literei M. Uită-te la semnătura asta. E netedă, fluidă. Ochii lui Julian s-au mărit. Crezi că e un fals? Nu cred, am spus eu, iar oțelul rece mi s-a întors pe șira spinării. Știu. Am jurnalele ei din luna aceea. Nici măcar nu a putut ține un pix în săptămâna aceea. Îi hrăneam cu supă. Asta schimbă totul, a șoptit Julian. Nu e vorba doar de datorii, e fraudă. Telefonul meu a vibrat pe masă, era Victoria. Primesc un apel. Începe, am spus. Răspunde, a ordonat Julian. Pune-l pe difuzor. Hai să auzim ce minciuni spun acum. Am apăsat pictograma verde și am pus telefonul deasupra avizului de executare silită. Ironia nu-mi scapă. Margaret, a țipat vocea Victoriei prin difuzor atât de tare încât s-a distorsionat. Cum îndrăznești? Cum îndrăznești să ne ataci așa cu asta? Unchiul ăla dinozaur. Bună mamă, am spus eu calm, lăsându-mă pe spate în scaun. N-am atacat pe nimeni. Am fost la o cină la care m-ai invitat. Ne-ai umilit, a țipat ea în fața personalului. Ai idee cât stres îi provoci surorii tale. Plânge de ore întregi. Nunta ei e ruinată din cauza egoismului tău. Egoismului meu? Am întrebat, uitându-mă la Julian. El își lua notițe într-un bloc notes galben. Mam, plănuiai să furi $300.000 pe care mi-a lăsat bunica. Să furi? Sunt bani de familie. A replicat Victoria, vocea ei coborând la acel ton manipulator și rezonabil pe care îl folosea când voia ceva. Margaret, ascultă-mă. Bunica era confuză la final. Ne-a promis banii aceia. Știa că ne era greu cu afacerea, cu încrederea. E doar o formalitate. Julian a manipulat-o să semneze. Bunica nu era niciodată confuză în privința banilor. Am spus eu tăius. Știa exact cine erai. Te-am crescut. Vocea lui Ioan a tunat în fundal. Probabil a apucat telefonul. Ți-am pus un acoperiș deasupra capului și acum, când avem nevoie de puțină flexibilitate, te ascunzi în spatele avocaților. Micuțo nerecunoscător ce ești. Mă uit la registru, tată. L-am întrerupt. Vocea mea nu era puternică, dar l-a oprit brusc. Ce registru? A întrebat Ioan cu vocea tăiată. Cel pe care îl ținea bunica, am mințit ușor. Cel în care ea înregistră fiecare împrumut. Cei 50.000 în 2018, cei 40.000 în 2020, cei 60.000 în 2022. Pe linie s-a lăsat o tăcere atât de profundă încât îl puteam auzi pe Ioan respirând. Că acelea erau cadouri, a bâlbâit Ioan. Ea ni le-a dat nouă. Nu asta scriu pe biletele la ordin. Am insistat, aruncând o privire la cele 4 documente Jed. Și cu siguranță nu asta scrie și pe semnătură. Ce vrei să spui? Vocea Victoriei s-a întors, sharp, și a intrat în panică. Adică, am spus, aplecându-mă mai aproape de telefon, că știu despre falsificare, mamă. Știu că bunica nu a semnat împrumutul ăla în 2022. Am fost acolo. Nu putea ține un pix în mână. Nu știi despre ce vorbești, a șuierat Victoria. Inventezi lucruri. Ești nebună. Nu-i așa, am întrebat. Pentru că am și o copie a unei notificări de executare silită aici pe masă. Strada Oak Stoparoți 2. Notificare de neplată. Tăcerea s-a prelungit 10 secunde. Nu ai face-o, a șoptit Victoria. Aroganța dispăruse. Tot ce mai rămăsese era frică. Margaret, te rog, nu poți să-i spui Vanessei. Nu știe. Nu știe că ești falit, am întrebat-o. Nu știe că te folosești de nunta ei ca să găsești o salvare. Facem asta pentru ea. Victoria a suspinat un sunet teatral de gâfâire. Pierre vine de la banii adevărați. Dacă se căsătoresc, tatăl lui va investi în compania lui Ioan. Putem rambursa totul.
Putem rambursa averea, doar eliberează fondurile pentru nuntă. Te rog, Maggie, fii o soră bună măcar de data asta. Mă port ca o soră bună. Am spus rece, nu te lasă să o vinzi. Dacă strici asta, a amenințat Ioan cu o voce joasă și veninoasă. Nu ești fiica mea, te voi întrerupe complet. Deja ai făcut-o, tată. Am spus. M-ai întrerupt în momentul în care te-ai uitat la mine și ai văzut un cont bancar în loc de o ființă umană. Am închis. Mână-mi tremură, dar nu de frică, de furie. Au recunoscut, a spus Julian încet. Au recunoscut motivul. Vor veni după mine, am spus, ridicându-mă și plimbându-mă prin camera mică. Nu se vor opri. Au prea mare nevoie de banii aceia. O vor folosi pe Vanessa. Atunci trebuie să fim pregătiți, a spus Julian. Dar avem nevoie de mai multe dovezi. Trebuie să dovedim definitiv falsificarea înainte de a face ultima mișcare. Dacă îi acuzăm fără un expert, vor pretinde că ești doar o soră înverșunată care încearcă să saboteze nunta. Cunosc un expert, am spus. Dr. Reese. Este specializat în autentificarea documentelor istorice. Îmi datorează o favoare. Următoarele 3 zile au fost o învălmășeală de hărțuire. Telefonul meu nu se oprea din sunat. Au apărut mesaje de la verișoare pe care nu le mai văzusem de un deceniu. De ce îi face asta familiei tale? Las-o pe Vanessa să aibă ziua ei liberă. Părinții mei lansaseră o campanie de relații publice împotriva mea, prezentându-mă drept sora celibatară geloasă care adună averea bunicii din ciudă. Dar eram ocupată. Mi-am luat liber de la serviciu dimineața și m-am întâlnit cu Dr. Iris la laboratorul lui. A plasat documentul din 2022 sub un comparator spectral. E o încercare stângă ce am urmărit Iris, ajustând lentila. Vezi aici presiunea cernelii. Când bunica ta scria, presiunea era inconsistentă din cauza tremurăturilor. Această presiune uniformă, caracteristică, a fost dezenată, nu scrisă. Și uită-te la compoziția cernelii. E un pic scubilă. Bunica ta folosea doar stilorii. Mi-ai spus asta chiar tu. A folosit-o, am confirmat. A spus că pixurile sunt pentru sălbatici. E un fals, cu siguranță, a concluzionat Aris, tipărind un raport. Îmi pun reputația în joc. Aveam pistolul, acum nu mai trebuia decât glonțul. Am condus până la magazinul de mirese unde Vanessa își făcea ultima probă. Știam că nu ar trebui să merg, dar trebuia să știu dacă era implicată. Dacă știa despre fals, era moartă pentru mine. Dacă nu știa, ei bine, era o pagubă colaterală, dar merita să știe. Am intrat în butic. Mirosea a lavandă și a bani. Vanessa stătea pe un podium îmbrăcat în mătase albă și dantelă, arătând ca o prințesă. Victoria se agita cu trenul. Când a sunat clopoțelul ușii, amândouă au ridicat privirea. Fața Victoriei a pălit, fața Vanessei s-a înroșit. Ieși afară, a țipat Vanessa, arătând spre mine cu un deget înmănușat. Ești aici, ai făcut destul rău. Trebuie să vorbesc cu tine, Vanessa. Am spus, ignorând-o pe mamă. Singură. Nu am nimic să-ți spun, a scuipat Vanessa. Mama mi-a povestit totul. Cum ai păcălit-o pe bunică? Ții banii ostatici pentru că ești geloasă că Pierre m-a ales pe mine. Asta ți-a spus ea? Am întrebat, apropiindu-mă. Vânzătoarea părea îngrozită. Mi-a spus că încerci să ne ruinezi. Vanessa a plâns, cu lacrimile izbucnind în aer. Pierre furios. Spune că dacă finanțarea pentru locație nu e asigurată până vineri, o anulează. Vrei asta? Vrei să fiu singură ca tine? Am spus, vocea mea străpungându isteria. Mama și tată sunt faliți. Mincinoasă. Victoria, să năpustit asupra mea, apucându-mă de braț. Nu ascultă, Nessie. Minte. Am scuturat-o pe mamă. Sunt la executare silită, Vanessa. Au falsificat semnătura bunicii pe un document de împrumut ca să fure $60.000 anul trecut. Folosesc nunta ta ca să-l convingă pe tatăl lui Pierre să-i scoată pe cauțiune. Vanessa s-a uitat la mine, apoi la Victoria. Pentru o secundă am văzut o îndoială. Spune-i că nu e adevărat, mamă, a șoptit Vanessa. Victoria s-a ridicat drept și jacheta ei compunându-se. Desigur, nu e adevărat. Sora ta e instabilă mental. Durerea pe care a făcut-o paranoică. S-a uitat la mine cu ochi ca de rechin. Dacă nu pleci chiar acum, Margaret, o să chem poliția. Continuă, am spus, băgând mâna în poșetă și scoțând raportul de la Dr. Iris. Dar poate ar trebui să le arăți asta mai întâi. E analiză criminalistică a împrumutului pe care l-ai luat. L-am întins. Victoria nu l-a luat. Doar s-a holbat la el, respirând superficial. Vanessa s-a uitat la hârtie, apoi la fața îngrozită a mamei sale. Mam, a întrebat Vanessa cu vocea tremurândă. De ce arăți așa? E complicat, Vanessa, Victoria a bâlbâit. Afacerile sunt complexe. Nu sunt complexe, am spus, e o crimă. Chiar atunci, ușa din fața a magazinului s-a deschis. Ne-am întors cu toții. Era Pierre și nu era singur. Era cu un bărbat pe care îl recunoșeam din paginile mondene, tatăl său, domnul Dubois. Ni s-a spus că există o problemă cu avansul pentru locație, a spus domnul Dubois, cu o voce puternică. S-a uitat la Victoria, apoi la lacrimile de pe fața Vanessei și, în final, la mine. Și judecând după volumul conversației, presupun că problema este semnificativă. Victoria arăta de parcă era pe punctul de a leșină. Pierre Vanessa, coborând de pe podium. Ce se întâmplă? A întrebat Pierre, părând enervat. Victoria,
Ai spus că fondurile vor fi transferate astăzi. Există o mică întârziere. Victoria a mințit, cu voce ridicată și fragilă. O eroare bancară. M-am uitat la mama. M-am uitat la sora care mă numise geloasă. M-am uitat la bărbatul care era pe cale să se căsătorească cu un impostor. Asta era. Punctul fără întoarcere. Nu este o eroare bancară, am spus clar. Margaret, nu face asta, a început Victoria într-o șoaptă de pură disperare. Nu este o eroare, am repetat, întorcându-mă către domnul Dubois. Nu există fonduri și nu au existat niciodată. Tăcerea care a urmat declarației mele a fost absolută. Era genul de tăcere care absoarbe aerul dintr-o cameră, lăsându-i pe toți cu sufletul la găfâială. Magazinul de rochii de mireasă, cu draperiile sale moi de catife și candelabrele de cristal, părea dintr-o dată o sală de judecată. Domnul Dubois s-a întors încet către Victoria. Fața lui, de obicei o mască de politețe jovială, se întărise ca granitul. Ce a spus ea? Victoria tremura atât de violent încât umerașele de pe suportul de lângă ea au zdrângănit. Margaret este confuză. Nu înțelege în altă finanță. Activele sunt legate de diverse instrumente. Nu există instrumente, mamă, am spus eu, cu vocea calmă, deși genunchii îmi erau ca apa. Există doar datorii. Vreau să văd registrele contabile, a spus domnul Dubois, vocea lui scăzând la un bubuit jos și periculos. Acum nu putem pur și simplu, a început Victoria. Acum, a lătrat Dubois. Sună-ți soțul. Ne întâlnim la tine acasă în 30 de minute. Dacă nu ești acolo cu evidențele financiare, fiul meu pleacă, iar eu mă voi asigura că fiecare bancă din oraș știe de ce. Pierre s-a uitat la Vanessa, care stătea încremenită pe podium, cu lacrimile șiroindu-i pe față, stricându-i corsajul de mătase al unei rochii de $10.000 pe care nu și-o putea permite. Nu părea să aibă compasiune. Părea jenat. Schimbă-te, Vanessa, a spus el rece. Drumul spre casa părinților mei a fost o ceață de ploaie și lumini de neon. Unchiul Julian conducea cu maxilarele încleștate. Tu ai început-o, Maggie, a spus el încet. Acum trebuie să o terminăm. Fără milă, am repetat, strângând în mână dosarul albastru. Când am ajuns, Ewan era deja în sufragerie și turna o băutură. A ridicat privirea când a intrat procesiunea. Eu, Julian, o Vanessa plângând, o Victoria îngrozită și bărbații Dubois cu fețe impasibile. Casă, de obicei o piesă de teatru impecabil pusă în scenă, părea rece. Ce-i asta? Întrebă Ewan, prefăcându-se indignat, deși paharul din mâna lui tremură. Victoria, de ce i-ai adus aici? Știu, Ewan, șopti Victoria prăbușindu-se pe canapeaua de designer, le-a spus. Ochii lui Ewan s-au îndreptat spre mine, ură pură și nealterată. Micuț și trădător ce ești. Stai jos, Ewan, ordonă domnul Dubois. Nu a întrebat, a ordonat. Se așeză în fotoliul cu spătar, arătând ca un judecător. Fiica ta susține că ești insolvent. Susține că finanțezi această nuntă cu bani furați. Convinge-mă că greșește. Ewan râse cu un sunet nervos ascuțit. Insolvent? E absurd. Avem probleme de lichiditate. Sigur, fluxul de numerar este limitat, dar activele. Suntem plini de active. Arată-i notificarea de executare silită. Margaret, spuse unchiul Julian din ușă. Stă-te ca o santinelă care blocă ieșirea. Am mers înainte și am așezat documentul pe măsuță de cafea. Literele roșii zdrobitoare, notificare de neplată, păreau să ardă o gaură în lemnul lustruit. Ewan se holba la el. Nu, atinge-o. E o eroare administrativă, a bâlbâit Ewan. Avocatul meu se ocupă de asta. Am verificat cu funcționarul districtual în această dimineață, a spus Julian violent. Nu e o eroare. Nu ți-ai plătit ipoteca de 6 luni. Mai sunt 30 de zile până când șeriful te va evacua. Domnul Dubois a ridicat ziarul. L-a citit, buzele i s-au subțiat. Apoi s-a uitat la Pierre, sunt faliți. Noi nu suntem faliți. Victoria a țipat, sărind în sus. Avem nevoie doar de o punte. Odată ce nunta are loc, odată ce familiile se vor uni, ne putem restructura. E un regres temporar. Deci ne foloseai. A spus Pierre, îndepărtându-se de Vanessa ca și cum ar fi fost contagioasă. Foloseai numele familiei mele pentru a obține noi împrumuturi. Nu te iubim, a strigat Vanessa, întinzând mâna spre el. Pierre, nu știam. Jur că nu știam, dar mai e ceva, am spus, tăind zgomotul. Trebuia să pun capăt la asta. Trebuia să-i retezi membrul ca să salvezi pacientul. Nu te-au mințit doar, domnule Dubois. Au furat din moștenire, de la propria lor mamă. Am lăsat jos al doilea document, foaia de calcul cu datoriile, și apoi piesa pentru a ridica opoziție, raportul medico-legal al doctorului Iris despre semnătura falsificată. Anul trecut am spus, uitându-mă direct la Ewan, că ai falsificat semnătura bunicii pe un bilet la ordin de $60.000. Ai luat banii în timp ce era imobilizată la pat. În timp ce o hrăneam cu lingurița pentru că îi tremurau prea tare mâinile ca să țină o lingură, ai decis că era suficient de stabilă pentru a semna un document legal. E o minciună, a răcnit Ewan, apropiindu-se de mine cu mâna ridicată. Unchiul Julian a pășit înainte, mișcându-se mai repede decât ar trebui să poată un bărbat de 70 de ani. Nu l-a atins pe Ewan, dar prezența lui a fost suficientă ca să-l facă pe tatăl meu să se retragă. Atinge-o,
a mărit Julian, și vei petrece noaptea într-o celulă. Nu e o minciună, am continuat eu, vocea mea prinzând putere. Acest raport o dovedește. Cerneala, presiunea, tipul stiloului. E un fals. Tată, e o fraudă. Fraudă cu caracter penal. În cameră s-a făcut tăcere. Singurul sunet era ticăitul ceasului bunicului din hall. Domnul Dubois a ridicat raportul criminalistic. L-a scanat, apoi l-a aruncat pe masă ca și cum ar fi fost acoperit de murdărie. S-a ridicat și și-a încheiat jacheta. Pierre, a spus el, plecăm. Pierre, te rog. Vanessa a suspinat, alergând spre el. Te rog, te iubesc. Nimic din toate astea nu este vina mea. Pierre s-a uitat la ea. Pentru o clipă, am văzut o licărire de milă, dar apoi s-a uitat la Ewan și Victoria, doi oameni care îl mințiseră în față luni de zile, care încercaseră să-l prindă în ruina lor financiară. Poate că nu știai, a spus Pierre încet. Dar și tu ești una dintre ele. Ești exact ca ele, Vanessa. Cheltuiești bani. Nu trebuie să impresionezi oamenii care nu-ți plac. Și a tras brațul din strânsoarea ei. Logodna e anulată. Nu mă contacta. Ușa de la intrare s-a trântit, răsunând ca o lovitură de ciocan. Vanessa stătea în centrul camerei, cu mâinile plutind în gol. S-a întors încet să se uite la părinții noștri. Victoria plângea în palme. Ewan se holba în podea. Învins. Știai, a șoptit Vanessa. Realizarea i-a inundat fața, ștergându-i dreptul la ea, lăsând-o doar ca o fată cu inima frântă. Știai că ești falit. Știai că nu ai bani. M-ai lăsat să plănuiesc asta. M-ai lăsat să mă umilesc. Am făcut-o pentru tine, a gemut Victoria, ca să-ți oferim o viață bună. Nu, a țipat Vanessa, un sunet răgușit, gutural, care m-a făcut să tresar. Ai făcut-o pentru tine, ca să poți păstra casa asta și ca să te poți preface că ești bogată. M-ai vândut. Ți-ai vândut propria fiică pentru o plată la ipotecă. A luat o vază de pe măsuța laterală, o vaz Ming pe care Victoria o iubea mai mult decât ne iubea pe noi, și a aruncat-o în perete. S-a spart în mii de bucăți. Vă urăsc, a țipat Vanessa. Vă urăsc pe amândouă. A fugit pe lângă mine pe ușă în ploaie. M-am uitat la părinții mei. Erau mici, erau distruși. Și pentru prima dată în viața mea nu mi-era frică de ei. Îi dau dovezile lui Julian, am spus calm. El este directorul executiv. El va decide dacă va depune plângere penală pentru fraudă. Dar în ceea ce privește trustul, nu vei vedea niciun ban. Bunica este în sfârșit în siguranță de tine. M-am întors și am ieșit, lăsându-i în ruinele create de ei înșiși. Consecințele au fost rapide și brutale. Fără promisiunea conexiunii Dubois, creditorii tatălui meu au dat târcoale ca niște rechini. Executarea silită a continuat cu viteza fulgerului. În 2 luni, casa de pe strada Oak, simbolul vanității părinților, a fost vândută la licitație. S-au mutat într-o casă de închiriat cu 2 dormitoare într-un oraș vecin, departe de mulțimea cluburilor de țară pe care încercaseră atât de mult să le impresioneze. Unchiul Julian, într-un moment de milă pe care nu eram sigură că îl merită, a decis să nu depună plângere penală cu privire la falsificare, cu o singură condiție. Au semnat o mărturisire și au fost de acord cu un plan de rambursare prin care un procent din pensia lui Ewan urma să meargă direct înapoi în avere până la achitarea datoriei. Au semnat. Nu au avut de ales. Nu i-am văzut mult timp. Nu am vrut. Dar am văzut-o pe Vanessa. La aproximativ 3 săptămâni după nunta roșie, așa cum am numit-o în minte, am auzit o bătaie în ușa apartamentului meu. Era târziu, plouă din nou. Vanessa stătea acolo. Nu purtă haine de firmă. Purtă blugii și un hanorac, cu părul prins la spate într-un coc dezordonat. Arăta de parcă nu dormise de zile întregi. Ținea în mână o cutie de carton udă. Pot să intru?" a întrebat ea cu o voce joasă. M-am dat la o parte, a intrat și a pus cutia jos, era plină cu lucrurile ei. Pierre le-a trimis înapoi, a spus ea, holbându-se la cutie. Evident, a păstrat inelul. S-a uitat în jurul apartamentului meu. Era mic, plin de cărți și hârtii, mirosind a ceai și hârtii vechi. Era opusul la tot ceea ce fusese crescută să prețuiască. E plăcut aici, a spus ea încet. E real. E acasă, am spus eu, vrei niște ceai? A dat din cap cu lacrimile și roindu-i. Maggie, îmi pare atât de rău pentru ce am spus despre tot. Am fost atât de proastă. Am vrut doar să fiu ceea ce mama voia să fiu. Credeam că așa primești dragostea. M-am uitat la sora mea, copilul de aur, cea care a avut totul până nu a mai avut nimic. Mi-am dat seama atunci că și ea era o victimă. Bunica văzuse asta. Vanessa e o pasăre într-o colivie aurită. Scrisese într-unul din jurnalele ei. Nu știe că ușa e încuiată. M-am apropiat și am îmbrățișat-o. La început s-a înțepenit, apoi s-a prăbușit peste mine, plângând. Am stat acolo în bucătăria mea mică mult timp. Poți sta aici, i-am spus. Te pune în picioare, dar trebuie să-ți găsești un loc de muncă, unul adevărat. A râs cu un sunet apos de sufocare. Cred că mi-ar plăcea asta. M-am săturat să mă prefac. 6 luni mai târziu, trustul a fost în sfârșit încheiat. Odată cu datoria neperformantă sequestrată, unchiul Julian a eliberat fondurile. Nu am cumpărat o vilă. Nu am cumpărat o mașină sport. Am cumpărat o căsuță mică de piatră la marginea orașului, cu o grădină care necesită lucrări și o cameră cu o fereastră mare orientată spre nord, perfectă pentru o bibliotecă.
Mi-am dat demisia de la firmă și mi-am început propria firmă de consultanță în cercetare. În ziua în care m-am mutat, am despachetat ultima cutie. Erau jurnalele bunicii. Le-am așezat pe raft chiar lângă o fotografie înrămată cu ea. Am stat în noul meu scaun și m-am uitat la grădina unde plănuisem să plantez hortensii. Nu din cele scumpe, importate, ci din cele sălbatice și consistente, care ar putea supraviețui iernii. Telefonul meu a vibrat. Era un mesaj de la Vanessa. Lucra ca recepționeră la o clinică veterinară și lua cursuri serale. Vain la cină duminică. Fac lasagne bunicii. Promit să nu o ard de data asta. Am zâmbit. Îi pierdusem părinții pe care credeam că am nevoie, dar îmi găsisem sora pe care nu o cunoștim niciodată cu adevărat. Și, mai important, mă găsisem pe mine. Bunica avea dreptate. Banii nu erau doar valută. Era libertate. Și în timp ce stăteam acolo, în liniștea propriei mele case, plătită de dragostea unei femei care vedea adevărul, nu mă simțisem niciodată mai bogată.